Bine ai găsit cu continuare episodul trecut. De astăzi m-am hotărât să pun numere la episoade. 1, 2, am zis la 4, a ieșit și mai chemat. Au lumit. Nu mai trebuie să ne ducem de stradă. Ok, foarte bine mașina asta. Are direcție pe 4. Vai de șapte. Așa. Fac eu, am ieșit. Stai că scuzați câte puncte îmi dă la lemne. Adică câte puncte îmi dă la o remotă. 15, du-te mă. Pa. Bun. Stai că așa, aici trebuie să fie ceva bastă. Mă cam enervez. Apropo, ia uitați la mașina noastră. Merge prin amor ca pe uscat. Oh nu! Incident. Aoleu, trecem aici prin sărmătorul de lemne. Ia! Ana, e sărmător. Mă nasul la un sărmător. Aoleu, atât de cădeam acolo. De repede, nu! Vai de capul meu! A fost rău, ce a fost? Ce naiba a fost acolo? Stai că nu știu ce mi-a dat aici. Da. Gata, am agăltat și ăsta, e bine? E bine, bossu? E bine. Dacă se auzi zgomote pe fundal, mă scuzați cât de mult. Great, bun. Fuck you! What? Asta n-am ieșit. Stai că te țin eu, frate. Hai. Hai te țin. Aha. Nu cred. Dacă n-am fi virat fost puțin. Hai că poți, hai. Nu. Ce naiba asta plutește? Gata, mi-a dat 400 minute, l-am îmbătit puțin. Dăm viteză, datele meu. Only fac, ieși. Toclem ciocul ăla. Și eu sunt cestat așa să mă văd un pic cu botul. Cu roata, așa, pe dâlmă. Stai așa. Uite așa face chestia. Yeee! Ok, este că sunt băbălău. Nu! Piranha, haide. Cred asta nu vede de face grip, că nu e bună, nu? De pe viteză nu mai pot opri. Treci pe ăla. Vine acum, dragule, vine acum. Stop! Ești prost! Stai că e clar. Stai mă că eu te scot de aici, că nu mai e viabil la tine. Iese! Nu! Uite, mă, iese aici pe el. Hai motoare și pe spate pentru apă. Acum așa cum e băiatul de tine, mașinuțo. Bai, de capul meu, ăsta când ai ieșit?
Fuck you! Adică persoana mea. La. Mi s-a deschis trapa. Asta e barcă. Submarin. Submarin, barcă, submarin. Submarin, barcă, submarin. Submarin. Submarin, stați așa să mă uit câte minute reziste. 5 minute, hai că ne de aici. Terminăm acest episod, astăzi am să public 6 episoade, parcă de fapt nu s-a tot 18. Și aceste 2 episoade de Off the Road. Atâta. Ieri n-am publicat niciunul, deci îmi pare rău, astăzi am să pun. Pentru că să-mi cer scuze. Uitați, să mă dai foarte. Cum ne văzăm? Tu mai ia direcția. Fuck you! Ia direcția, fă! Ia direcția! Ok. Gata. Fac așa. La sfârșitul episodului bag mașina aici la piscină. Bun, dacă mai vreți episoade cu acest joculeț, apăsați acel butonaj de like și abonați. Bun, eu am fost în oraș și v-am salutat. Pam, pam, pam.